În ianuarie 1475, la Vaslui, Ștefan cel Mare a așteptat armata otomană într-o ceață tăioasă. Terenul mlăștinos, îngust și acoperit de zăpadă a transformat fiecare pas al inamicului într-un risc. Voievodul moldovean își pregătise oamenii cu grijă, mizând pe surpriză, disciplină și cunoașterea locului. Când otomanii au avansat dezorientați, sunetele de bucium și atacurile ascunse le-au rupt formația. Cronica victoriei a cutremurat Europa creștină, iar papa l-a numit pe Ștefan atlet al credinței. Victoria de la Vaslui n-a fost doar o bătălie, ci un semnal că Moldova rezista. În fața unui imperiu uriaș, o țară mică a demonstrat că tactica putea învinge numărul. De aceea, Vasluiul a rămas în memoria Europei ca ziua când ceața a schimbat istoria.